Și bine v-am regăsit în episodul al 16-lea din Sleeping Dogs. Să vedem. O luăm pe asta. Ăștia. Și... și pe ăștia. Ochelari? Nu merge. Ceasuri? Asta. Aici ce? Workout, Rico. Boschetare. Bun, ne luăm pe astea. Așa. Listening in. Bun, hai să ne băgăm la misiune. Hai să o luăm pe scărica civilizație. Care acum. Uite să-mi dai mă. Avem o mașină. Eu mă duc să-mi iau niște haine, că am să trage astea. Găsim fix aici, am găsit un magazin. Nu e prea mult de ocolit, așa că găsim. Stai că sunt curios ce-o fi ăla. Curios. Ce-o fi ăla? Făvor sau ceva? Ne bate? Come on, tough guy. You got nothing to lose but your teeth. Atât? Da? Câte runde sunt? Ah, 6. Ce-a zburat? Ia vină tu la asta aici. Bără! Hai băi! Așa! Cât sunt? 3. Să sper eu ăsta, mă. Dar de ce? Așa, mă, vezi că știi. Dacă nu vrei să zbori sau nu. Hai mă sus. Oh, mă. Zbor, mă. Doar nu zbor, mă. Opa, vindește-ați?
5. Ah. Zboară, Zboare! Nu, bă, nu se poate, bă. De ce, bă? Du-te, bă. Na, m-am enervat. Gata, pe cine mi iese în cale și care mă enervează, ia uite. Uite un taxi. Îl luăm pe taxiul ăsta. Hai, taxiul. Fă-i trebuie. Da. Can I help you with something? Yeah. Are you Ping? No, there's no Ping. How about the owner then? I'm the owner. I'm just not Ping. All right, not Ping. I'm picking up hardware for Orange Lotus. You know it? Orange Lotus? Sure. This is some pretty sophisticated stuff. Sure you can handle it? Mi s-a părut mie să nu e o statuie My number's acolo. on the package. You need a hand getting slot X into socket Y? Give me a call. Nu, mi s-a părut. Dar totuși să verificăm. Poate, cine știe. Stați așa că sunt telefon. Deci dacă nu m-am săturat din întreruperile astea, eu tot nu. Bă, ia vreau încoace. Ăsta seamănă cu Ming. Ia uite. Hai să luăm. Oh my gosh. Lasă-te teca aici. Hai mă, urcă tu zbura, mă. Nu mă încoace șmecherii. Ce-a sărit aia, bă? Uite, a? Ce fac alea? Ah, nu l-am prins. Dă-te, mă, idiot. You are unconsidered. You're going to die right here. Trăși camel. Așa, mă, să nu mai ia toți de. Did you get the bug? I got it. Our surveillance team reports that you should be able to get onto the roof from the construction site next door. Whatever you do, don't let them see you planting that bug. No shit. Hai acolo pe domnișoara asta. Du-te, bă, idiotule! Na, eu ce taxi, idiot. Stai, mă, domnul, la radio-ul nostru. No. The Old Temple Kung Fu Academy welcomes you to Kung Fu classes with our eminent Shaolin master. Learn peace of mind and inner strength.